Eu știu ce să fac, mă, ce fac, mă. Ce fac, mă? Ai, de... Mă urmărești, fă? Mă urmărești? Da. Eroare. Stai să iau fața înapoi. Așa. Sper să nu regret că am intrat în el. Sper să fie ok. Și apoi hai să vedem ce pula mea se întâmplă. Wow. O fă o mână! Bă! Fug pe lângă... Nu! Ăsta e mai horror, mă! Bă, să nu mai lansa jocul ăsta cu bunii, dacă cumva mă vedeți și înțelegeți română. Că pentru oamenii cam e chiar periculos. Chiar o să joc CSGO. Bă, am zis că nu mai ies pe ușa aia. Aud. Nu! Bebelaș! Nu! Apar mesaje în pula mea, nu? Nu! Ce mai uita? Doamne, domnilor, acesta a fost gameplay-ul. Vă mulțumesc foarte frumos. Altul în veci. Da. Să mă mai uit odată în sus, mă. Futu-te în gură și Messenger-ul să te fută în gură. Puh! A, da. Pe ce, mă? Nu spune ce să... Dar termină, mă, notificarea, fută-te, dum... Inexplicate vag. Nu de la început. Nu de la început, coaie. Nu de la început, mă. Nu-i începutul. Ăsta nu-i începutul. S-aude. Nu pot. Wow. Ce vine? Wow. Wow. Aud. Nu. Uai, vine ceva, presimt că vine ceva. Uai! De ce? Uai! Dar cum pizda, mă, te-ai apărut în baie? Uai! Uai! Ce pizda, mă, si! Uai, cât îi, mă, fută-mă, soarele! Bă, nu! Bă, să-mi bag pula! Bă, știți cum sare asta acum pe mine? Nivi, stai să vezi. Stai să-ți fut-o în mură. Aveam cum. Să fie. Nu! Futu-te în gură, ce fucă, ai venit mai aproape. Hai, pa, hai, du-te la dracu. Hai, pa, hai. Du-te la dracu. Hai, pa, hai, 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 du-te la dracu. Hai